Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Vă rog să luați în calcul faptul că aceasta este o previziune generală și să luați de aici informațiile care se aplică pe situațiile voastre de viață. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spun cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Luna septembrie debutează cu retrogradarea planetei Saturn în semnul Peștilor, în casa a 10-a. Pentru voi asta înseamnă ceva ce redevine de actualitate la nivel de carieră, de profesie, scena publică, lucruri care pot avea legătură cu faima, cu prestigiul, cu renumele vostru. Unde Saturn acum se întoarce pentru a mai face odată curățenie, pentru a mai oferi odată structură sau pentru a finaliza niște lucruri pe care le-ați lăsat deschise sau pe care poate le-ați ignorat sau nu ați avut timp să vă ocupați. Saturn are legătură cu timpul și cu structura, iar peștii sunt arhetipul care se amestecă. Pentru acest arhetip, totul se petrece deodată. În consecință, în perioada ce urmează, veți avea nevoie să reevaluați niște lucruri care au legătură cu profesia, cu cariera sau pentru unii dintre voi cu planurile de pensionare. Poate fi vorba și despre o reconversie profesională, despre o nouă probă pe care o puteți susține în acest sens sau despre niște planuri mai vechi care nu au putut fi implementate la momentul respectiv, dar pot fi implementate începând cu luna septembrie. Guvernatorul vostru, Mercur, în această lună și începe tranzitul prin Fecioară, urmând ca ulterior să se mute în Balanță. În Fecioară va fi activată casa a 4-a, domiciliul, casa, familia, părinții, strămoșii voștri. Fecioara este arhetipul curățeniei, al ordinii interioare și al ordinii exterioare. Asta înseamnă că s-ar putea să aveți direcționate gândurile și către casă. Sau ceea ce faceți la locul de muncă va impacta casa în care locuiți sau familia. Asta poate însemna precum urmează: schimbări de profesie pentru că este necesar să vă susțineți familia. Poate pentru unii dintre voi apare nevoia de a investi în casa voastră, nevoia de a organiza mai bine casa sau nevoia de echilibru dintre locul de muncă și familie. Ce este foarte important pentru voi în această lună este retrogradarea lui Uranus, pentru că el se află în Gemeni, pe zona casei întâi. Acolo unde vorbim despre identitate. Prindeți acum curaj să întreprindeți niște lucruri noi, să vreți o schimbare majoră în viața voastră, schimbare care sigur că va fi activată și de cele două eclipse pe care le avem, care vin cu un sens al predestinării. În consecință, s-ar putea ca unii dintre voi să aveți nevoie de niște studii sau să se schimbe ceva când vine vorba despre profesia voastră, să aveți mai mult acces la niște informații, să fiți mai mult băgați în seamă sau dintr-o dată mai vizibili. Pentru unii dintre voi poate fi o perioadă foarte, foarte încărcată. Tocmai de aceea, când Mercur intră în Fecioară în casa a 4-a, acolo vă veți găsi liniștea. Dacă acasă vă este bine și la locul de muncă vă este bine și la nivel general în viață vă este bine. Retrogradarea lui Uranus în Gemeni vă mai face atenți la anumite lucruri. Aveți nevoie de un management al timpului foarte bine pus la punct, să învățați să gestionați foarte bine momentele de criză, fără a mai lua lucrurile personal, ci cu calm și foarte realist, făcând o departajare foarte clară, fără a lua personal ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Să vă stabiliți o ordine de priorități, pentru că s-ar putea să vă copleșească cariera, profesia, lăsându-vă fără energie când ajungeți acasă la familia voastră. Pentru alții dintre voi poate fi un moment care marchează începutul unei familii, marchează începutul unei relații. Evident, după caz. Avem eclipsă totală de lună în semnul Peștilor pe zona carierei, iar asta implică o schimbare majoră cu sens de predestinare, unde Saturn declanșează nevoia de a reevalua cariera, nevoia de a reevalua planurile pe care le aveți acolo sau cum sunteți voi vizibili în ochii celorlalți, la scară mare. Care este menirea vieții voastre? Aici pot apărea niște schimbări. Fie să semnați un contract de muncă, fie să vi se schimbe titulatura, fie să primiți un premiu, o diplomă, recunoaștere în acest sens. Recunoaștere după care poate unii dintre voi ați tânjit și pentru care v-ați pregătit o viață întreagă. Guvernatorul Peștilor Neptun este în acest moment în semnul Berbecului, iar casa organică în astrologia Berbecului este casa întâi, unde retrogradează în acest moment Uranus în Gemeni. Informații mai clare, sistem nervos mai calm,
Atenție la supra-solicitare și la supra-stimularea sistemului nervos. Aveți nevoie de foarte multă odihnă în perioada ce urmează. Guvernatorul vostru, după această eclipsă totală de lună, se va muta în semnul balanței, pe zona casei a 5-a, și vă va oferi indicii despre cum trebuie să luați viața mai ușor, să găsiți și bucurie în ceea ce faceți, să aveți parte și de echilibru, să alocați timp și copiilor voștri în contextul în care sunteți deja părinți, sau să vă gândiți și la viața de familie în cazul în care nu ați făcut-o până acum. Balanța este semnul relațiilor, iar casa a 5-a ne vorbește despre copii, copilul interior, relația de iubire, bucuria vieții, pasiunile noastre, dar și riscurile pe care ni le asumăm în această viață. Concluzia până aici a tranzitelor este următoarea. Nu vă asumați riscuri inutile. Aveți grijă pe ce pariați, pentru că este foarte important să vă reevaluați lista de priorități. Având în vedere că atunci când Mercur intră în balanță, Marte este în balanță, recomandarea energetică pentru această perioadă este odihna. Să găsiți și bucuria vieții, să încercați să vă relaxați și să faceți activități care vă bucură sufletul. Venus va face un pas înainte către arhetipul Fecioarei, intră în casa a 4-a, care are legătură cu domiciliul, cu casa în care locuiți, familia, cu strămoșii, cu părinții. În consecință, s-ar putea ca unii dintre voi să vă vizitați părinții sau să fie o perioadă în care atenția voastră este îndreptată profund în zona casei. Venus este guvernatoarea Taurului și a Balanței, iar Fecioara indică ordine, structură, disciplină. Poate fi o perioadă în care să investiți în casa voastră sau să faceți investiții pentru casă, plan financiar pentru dezvoltarea casei, pentru construcția casei sau pentru familia voastră, să investiți în voi înși-vă, în familia voastră, tot ceea ce are legătură cu acest aspect. Poate fi și o bună investiție financiară, însă nu uitați, nu sunt recomandate neapărat creditele în această perioadă. Ulterior avem pe 21 eclipsa parțială de soare, tot aici pe zona casei a 4-a în Fecioară, unde puteți lua o hotărâre. Sau poate unii dintre voi începe să lucrați de acasă, să atrageți venituri în casa voastră sau să faceți niște tranzacții care implică vânzare, cumpărare, achiziții de imobile. Poate fi și o familie fericită. În sfârșit, oportunitatea de a avea o familie fericită. Poate fi și un indiciu pentru căsătorie, de ce nu, pentru întemeierea unei familii. Sau mai poate fi vorba, pentru că Venus este în Fecioară, și despre nașterea unui copil. În tot cazul, odihna vine de la voi din casă, mai ales pentru că Saturn este în retrogradare în casa a 10-a, unde s-ar putea să fiți confuzi cu autoritățile, cu tot ce ține de carieră, de profesie, să aveți o lună aglomerată. Liniștea vă vine din casă, acolo vă încărcați bateriile. Și nu în ultimul rând, soarele intră în balanță, spre sfârșitul lunii vă liniștiți puțin, intră în casa care vorbește despre bucuria vieții, despre copii, despre pasiune, despre toate aceste lucruri. Poate apar niște proiecte sau niște discuții care implică riscuri, le calculați, nu vă avântați în luarea deciziilor înainte de a pune în balanță practic toate argumentele pro sau contra. Și tot în aceea zi, cu intrarea soarelui în balanță, intră Marte în Scorpion, pe zona casei a 6-a, unde atinge sănătatea, rutina, colegii de la locul de muncă, mentorii sau animalele de companie. Marte este planeta acțiunii, co-guvernator de Scorpion, se simte foarte bine aici, ceea ce înseamnă încărcare cu energie pentru a putea supraviețui. Este o perioadă foarte bună să vă ocupați de sănătatea voastră, de tot ce se ține de tractul digestiv, de tot ceea ce ține de activitatea fizică. Este o perioadă în care practic veți putea eficientiza, înlătura, diplomat și fără prea multe negocieri, ceea ce nu funcționează. Este ca și când preluați ceva și aplicați o îmbunătățire. Scăpați de niște pierderi sau ar trebui să identificați acele lucruri care vă încarcă rutina, unde pierdeți timpul, la propriu sau la figurat, și să le îndepărtați din viața voastră, pentru că asta se resimte în corpul fizic la nivel de sănătate. Vă încărcați poate cu probleme inutile sau cu probleme care poate nu vă aparțin. Să vedem mai departe. Busuiocul, prosperitate, noroc și iubire. Voi sunteți un arhetip norocos, iată că vă poate surâde norocul în această lună, mai ales când vine vorba despre casa voastră, pentru că tot ceea ce are legătură cu grădinăritul și plantele se regăsește sub arhetipul Fecioarei, unde veți avea
eclipsa parțială de soare, dar unde o veți avea și pe Venus. Sare, protecție și alungarea negativității. Așa cum am menționat, o lună foarte bună pentru reducerea risipei, să știți, pentru a identifica unde aveți scurgeri energetice sau scurgeri de bani, pe ce cheltuiți inutil. O stropitoare, posibilitatea să cereți ajutor, iată, să identificați poate procesele sau situațiile în care vă simțiți copleșiți, dar și posibilitatea de a vă elibera de provocări. Foarte bună luna pentru voi, cel puțin la nivel teoretic, practic va fi exact așa cum o veți face voi să fie. Fertilitate, poate fi vorba despre zona casei a 5-a, care va fi activată prin tranzitul lui Mercur în balanță, idei creative, foarte multe idei, capacitate creativă și s-a întors deodată din nou fertilitate. Foarte amuzant și foarte interesant. O lună foarte creativă, iată, arhetipul leului. Este și o lună, să știți, decisivă în anumite aspecte sau în legătură cu anumite aspecte ale vieții voastre. Avem numărul 29, 2 plus 9 egal 11, întuneric sau lumină. Trebuie identificate pierderile. În consecință, dacă voi veți face aceste lucruri și sunteți foarte responsabili, foarte ancorați în realitate, pe parcursul lunii septembrie vă odihniți pentru a avea mintea limpede și sistemul nervos reglat, veți vedea că veți avea parte de succes și lucrurile nu vor mai părea complicate, dificile, ca o povară. Să vedem mai departe. 6 de bâte, asul de monede, 2 de spade, pajul de monede, 4 de monede. Voi, așa cum am spus, sunteți unul dintre arhetipurile norocoase ale zodiacului. La nivel general, cu cât treceți mai repede peste starea de confuzie, de ceață mentală și vă îngrijiți mai mult corpul sau aveți mai multă grijă de informațiile pe care le acumulați, cărora le acordați atenție pe parcursul acestei luni, cu atât mai ușor veți trece prin toate și peste toate cele câte se pot întâmpla. În zona relațiilor este o perioadă foarte bună să vă faceți planurile. Planuri de investiții, dar care au ca, să spunem, linie de final copiii. Poate vreți să faceți economii pentru copii, poate vreți să reduceți niște pierderi la nivel financiar și dacă nu doriți să faceți asta, atunci vă spun eu că se poate să începeți un plan de economie sau un plan de economisire, mai degrabă spus, pentru că puteți trasa acum o structură foarte stabilă în acest sens, care poate avea legătură cu casa, cu familia, astfel încât să reduci pierderile. Pierderi de dobânzi, scurgeri financiare, dar și energetice, așa cum am spus, adică oboseală inutilă. Poate fi o perioadă foarte bună dacă sunteți singuri să întâlniți pe cineva, dar trebuie doar să faceți un pas înainte, să aveți puțin curaj să ieșiți din zona de confort. Cei care deja sunteți căsătoriți, așa cum spuneam, este o perioadă în care să comunicați, să ajungeți la un numitor comun, să fie armonie în casa voastră, astfel încât întreaga familie să aibă același sens, același scop, același obiectiv. Pot apărea ceva complicații în zona comunicării, o mică disonanță, poate din cauza copiilor sau poate pentru că voi sau partenerii voștri de viață vă purtați imatur. Evitați acest gen de discuții pentru că nu vă ajută cu nimic, din contră, energia lunii vă susține să fiți echilibrați, să ieșiți în oraș, să încercați să vă bucurați de viață și să aveți parte de o viață bună. În zona locului de muncă sau la nivel financiar se reactivează ceva. Așa cum am spus anterior, a existat o lipsă de informație, o lipsă de informare sau au existat niște lucruri, niște blocaje, ați avut niște impedimente care acum se pot ridica pentru că aveți perioada de retrogradare a lui Saturn
din casa a 10-a, unde voi aveți arhetipul peștilor, dar aveți și o eclipsă de lună. Intuiția. Nu ați văzut intuitiv niște lucruri, nu v-ați bazat pe emoțiile voastre, pe trăire, pe sentimente, pe cel de-al 6-lea simț, pentru că poate ați fost foarte mentali și v-au scăpat din vedere. Doi de spade aici indică o mică doză de superficialitate, care acum poate fi depășită înspre binele vostru, tocmai pentru a avea garanții sau asigurări. Unii dintre voi poate însemna un pas înainte, iată, vi se oferă o oportunitate, este o ofertă, cineva vă face o ofertă sau apare o oportunitate pe care o puteți ridica, atât că vă este teamă să o duceți la un nivel superior, poate fi o promovare sau poate fi o ofertă de loc de muncă, o negociere, o afacere nouă, dar pentru moment ar fi bine să vă concentrați pe ceea ce aveți și să faceți toate aceste lucruri calculat, pentru că altminteri există aici o teamă sau o lipsă de pregătire în acest sens, cu care s-ar putea ulterior să vă confruntați, precum efectul de bumerang, să vă extindeți prea repede sau să luați niște hotărâri imprevizibile, iar rezultatul să nu fie pe măsură sau conform așteptărilor voastre. Cu sănătatea pot apărea provocări pe partea digestivă, să fiți atenți, din cauza arderilor, metabolism lent. Este indicată pe perioada acestui anotimp de parazitarea. Tocmai pentru a vă elibera corpul, pentru a vă simți mai ușori. Avem și un as de bâte, un început. Saturn vă păsuiește. Saturn vă iartă, vă lasă în pace în această perioadă, mai ales pe aceia dintre voi care poate ați avut conflicte sau provocări sau de lucru cu tot ceea ce ține de instituțiile statului. Puteți avea succes în acea zonă sau vi se ridică niște impedimente, poate niște taxe, poate niște impozite, poate niște creanțe, tot ceea ce are legătură cu aceste zone, să spunem așa, oficiale. Pe de altă parte, se oficializează cu succes ceva, începe o implementare, însă atenție, că aveți de străbătut un munte, mai aveți mult până la destinație. Trebuie să o luați încet, într-o formă foarte echilibrată, să calculați fiecare risc. Regele de spade, 7 de cupe, 9 de cupe și 9 de spade. Ce vă pot spune din această energie este următorul lucru. Graba strică treaba. Nu vă grăbiți. Este o lună pentru voi în mod dedicat în care să nu grăbiți lucrurile. Pentru că din neatenție sau din cauza că v-ați grăbit sau sub presiunea timpului, cu, să spunem așa, un nivel de gestionare a crizelor foarte puțin evoluat, puteți rezolva niște lucruri, dar ulterior apare un stres. Ori faceți niște lucruri și este mai mult decât puteți duce, ori omiteți niște lucruri importante și acest lucru nu este sigur că da de bun augur pentru voi. Ceva devine mai lejer, este ca și când ați fi lăsați în pace în această perioadă, iar dacă se întâmplă acest lucru și beneficiați de timp pentru voi înșivă, este necesară odihna, pentru că aici sunt probleme cu somnul, fie din cauza insomniilor, fie pentru că dormiți foarte puțin, iar asta vă încețoșează gândirea. În consecință nu veți ști ce este cel mai bine să faceți sau veți crede că ceea ce ați hotărât este bine, doar că fără să fi evaluat situația amănunțit. Evenimentul de eclipsă totală de lună va aduce vouă o bucurie, o surpriză, se clarifică ceva, începe ceva, rezolvați un lucru, o situație mult așteptată, o remiză, echilibru, rutină, echilibru între viața de la locul de muncă și cea personală, dar atenție la sănătate. Neapărat atenție la sănătate. Veți rezolva un conflict cu o persoană care vă necăjește constant, permanent, un oponent, un dușman declarat, să îi spunem așa. Este cineva care vă împiedică constant, ori o autoritate, ori o instituție unde nu puteți rezolva niște lucruri, ori o persoană anume. Și se calmează lucrurile după îndelungi negocieri, după o perioadă îndelungată.
dar trebuie să cedați și voi, atenție la orgoliu, pentru că pentru a câștiga este necesar să cedați și voi, să negociați, să dați ceva la schimb sau să negociați. Uite, pasiune, sărbătoare, celebrare. Pe zona de relații lucrurile vor fi mai liniștite, ceva intră în exaltare, o bucurie. Aveți parte unii dintre voi de un eveniment foarte bun, vă priește acest sezon. Aici avem ratonul, omul care le rezolvă pe toate, magnetic, situații care se rezolvă de la sine, curiozitate și întreabă, pune întrebări. Așa cum am spus, nu este o lună pentru superficialitate, mai ales când vine vorba despre aceia dintre voi care interacționați cu autoritățile și așa mai departe, instituțiile statului sau dacă sunteți antreprenori. Dacă aveți o funcție de conducere, să spunem, pentru că există cineva care vă pândește, există cineva sau fiecare mică greșeală se poate dovedi a fi foarte scumpă. Atenție, odihnă și puneți lucrurile mai mult în echilibru, în balanță. 21. La eclipsa de soare, toată treaba se calmează. Chestiuni care au legătură cu zona geopolitică, cu zona de afaceri, cu zona politică, independență. Poate pentru unii dintre voi este divorț, separare, pentru că această casă a 10-a vorbește despre schimbarea numelui, schimbarea titulaturii, numele de familie. Poate fi o încheiere oficială prin autorități, da, prin starea civilă, prin notar public a unei căsnicii, închiderea unei afaceri, despre închiderea unei entități juridice, dar în sens bun, adică ceva se întâmplă. Poate fi o preluare, ceva în acest sens. Voi veți ști mai bine despre ce este vorba. Și un refugiu. Ai nevoie de odihnă. Punct. Să vedem ce ne spun și talismanele. Nevoie de relaxare, să călcați frâna. Voi puteți rezolva ceva la nivel financiar, o investiție, un plan de investiție, un plan de economii. Pentru unii dintre voi poate însemna nașterea unui copil sau ceva ce are legătură cu relația voastră cu ai voștri copii, dacă sunteți deja părinți. Copiii voștri au mai multă nevoie de voi. La ora exactă, toate lucrurile trebuie să meargă ceas, aveți nevoie de o organizare extraordinar de bună pe parcursul acestei luni, pentru că asta va trasa traiectoria pentru următoarele luni sau ani. Un mesaj subtil sau citiți printre rânduri, citiți de 2 ori, de 3 ori un mesaj înainte de a lua o hotărâre. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o lună foarte bună în care sărbătoriți un eveniment favorabil. Uite, noroc. Noroc în parteneriate, noroc în afaceri, noroc în căsnicie, noroc să întâlniți o persoană cu care să intrați într-o relație. Venus în casa a 4-a vă face conștienți, prosperitate în casă și fertilitate. Veniturile voastre cresc și în consecință este nevoie de un plan financiar foarte bine pus la punct pentru a nu risipi resursele, pentru că poate exista o asemenea tendință. Se poate repara un aparat electrocasnic sau ceva reparații pentru care v-a stresat. Le puteți rezolva. Din nou, ideea de prosperitate. Vă surde norocul din toate direcțiile vouă. O nouă direcție, atenție la cum șofați, nu mergeți cu viteză, nu vă luați la întrecere prin trafic. Este ca și când ați fost închiși într-un turn și în sfârșit vă eliberați. Poate fi o eliberare dintr-o instituție de genul, dacă aveți oameni în jurul vostru care au fost izolați, să le spunem așa, fie judiciar, fie în zona medicală, au fost internați pentru prea mult timp, sau poate fi vorba despre libertate emoțională, mă simt liber, mă bucur de viață, întâlnesc pe cineva, mă îndrăgostesc. Unii dintre voi vă puteți îndrăgosti. Puteți intra într-o relație bună, solidă, ceva noutăți, ceva bun, ceva care sigur că
are legătură și cu prosperitatea și cu evoluția voastră din partea unui prieten, poate un sfat bun, poate primiți un bonus pentru activitatea voastră profesională. Pentru alții dintre voi, uite, este campusul, începe o etapă din care aveți foarte multe de învățat. Și EQ, da, dragii mei gemeni, pentru că voi sunteți foarte buni pe IQ. EQ este inteligența emoțională. Având balanța în casa a 5-a și fecioara în casa a 4-a, lucrurile se fac precum urmează sub arhetipul vostru, mai ales pentru cei care aveți ascendentul în Gemeni. Facem ceea ce trebuie făcut. Cam așa este tendința, nu spun că toți faceți același lucru, dar este nevoie de mai multă iubire, este nevoie de empatie, este nevoie de blândețe și de îmbrățișări. Trebuie să lucrați la inteligența voastră emoțională, să încercați să vă puneți în acord și cu emoțiile voastre. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o lună septembrie de excepție, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!